La camera este domnul Mihai Popescu. Unde te grăbești așa? Nu mă grăbesc, dă pe 05. Da. Mercedes E53 AMG. Coupé. De ce n-au făcut 63? Asta e întrebarea la care răspundem astăzi, da? Hai, spune poezia cealaltă, lasă vreo. Cealaltă poezie, ok. Dacă ai nevoie de o mașină pentru weekend, city break sau orice altceva, intră pe mașinlacheie.ro, de unde poți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă ai o firmă de rent-a-car și vrei să-ți crești vânzările, sau să ai tot managementul firmei într-un singur loc, ce trebuie să faci? Dă-le mesaj băieților de la Mașini la Cheie, aveți link în descriere, suportă canalul, ne ajută, ne sprijină. Yeah! Deci, hai, E53 Coupé, că se duce lumina. V8. Ce V8? 6 în linie, ca la BMW. Asta e că sunt ăștia noi de tot, bravo. 53, da. E facelift, e pre-facelift, pardon, și la pre-facelift n-au pus grila Panamericana, pentru că ziceau că doar 63-urile să aibă, știi? Și după aia l-au pus pe toate. Și aia cu diamante? Cu pietricelele? APS. Ah, mă rog. Da. Mai mulți bani. Mai mulți bani. Pre-facelift, farurile, multi-beam LED. Multă lume nu știe că multi-beam e Matrix, de fapt. Am văzut pe TikTok niște comentarii că nu știau. Foarte multă lume se documentează pe TikTok în prezent, deci trebuie onorată Da. informația și de acolo. A apărut pe CLS, pe facelift în 2014, multi-beam LED-urile pentru prima dată, au înlocuit Intelligent Light System-urile și au crescut LED-urile de la 24 la vreo 84 sau ceva de genul. Oricum, foarte mișto farurile. CE53. De fapt nu, hai să vedem E-Class Coupé-ul și hai să arătăm întâi chestia asta. Să știi că dacă există mașini frumoase de-a lungul vremii, sunt cupeurile de la Mercedes. De la Mercedes. O să opresc un pic geamurile aici. Se vede că nu avem montant. Avem o bucată de plastic cu ceva cheder aici care unește geamurile. Ceea ce înseamnă că ramforsarea mașinii trebuie să fie aici, că în plafon, nu știu dacă e, dar toată ramforsarea mașinii este aici, dacă te lovește cineva în lateral. Acum, coborâm și observăm că nu avem, se deschide și trapa, că nu avem montant central, ceea ce o face foarte mișto și e unul din motivele pentru care să nu-ți cumperi versiunea decapotabilă. Oricum nici aia nu are montant C, nu montant B. Și mai avem aici un mic geam, așa, suplimentar, că nu puteau să închidă chiar tot geamul, știi? Dar oricum, uite, așa cu trapa deschisă, cu geamurile deschise, arată bine. Dacă o încuiem, cu oglinzile arată și mai mișto. Una dintre cele mai frumoase mașini. Sunt curios la partea dinamică. Cum e? N-am condus niciun E-Class Coupé până acum. Oricum, Formatic Plus. E-Class Coupé n-a apărut foarte de mult. Nu. Apropo, uite, vezi? Are efecte de cristal în stopuri. Când aprind stopurile, hai să le aprind, arată foarte mișto. Stai puțin. Că dacă ne întoarcem un pic, am o nelămurire cu denumirile astea. Așa. E-Class Coupé. E-Class Coupé. A fost CLK. Și cu S-Class Coupé, exact. Da. CLK-ul care era de fapt un C-clase, iar acum E-ul e un EU. E-ul e un EU, S-ul e un S, care nu se mai face și toate C-Class Coupé, E-Coupé, S-Coupé o să fie înlocuite de un singur model care se va numi Aleluia. CLE. CLE. Da, uite ce mișto arată. Da, chiar arată spectaculos. Arată demențial. Zică... Fii atent aici. Da, țevile sunt metalice, dar false. După că ai o singură țeavă pe fiecare parte. Difuzorul și ăsta e fals. Da, cum se întâmplă mai nou în ziua de astăzi. Prizele de aer aici, false. Avem un mic eleron. Ia fii atent. Camera de spate. Deci nu cred că pe grila... Luci, repetă o dată deschiderea asta portbagajului. Ce? Că nu cred că pe grila aia se apasă cum apeși pe Golf. Passat. Cine după cine s-a luat aici? Asta nu știu. Dar am impresia că, da, uite camera, vezi, e ascunsă aici și iese. Nu iese odată cu deschiderea, Deci știi? nu iese doar când o dai în marșarier. Doar când o dai în marșarier, da. Era de așteptat să fie chestii separate. Se închide și din cheie. Ia să vedem și luminile, dacă tot. Că nu le-am arătat luminile. Daylight-urile. Daylight-urile. Deschide-i capota. Deci, în 1999, Mercedes a renunțat la motoarele cu 6 în linie. A zis că V6-urile sunt mai bune decât 6 în linie. După aia s-au răzgândit. Și acum, motoarele noi de pe Mercedes, ăsta a fost primul motor 6 în linie din 1999 încoace. Care și poziție de service din aia. Are, da, uite de aici. O vezi? Reușim noi oare? Da, hai, trage de aia. Așa. Trag... Stai, te dai un pic în jos, pe aia dai de la așa. Pe că nu pot cu mâna asta stângă. Fă-o tu. Ia arată-mi. Uite, asta e deja desfăcută. Așa, fă-o tu, că nu... Bă, măcar astea ale amortizoare, că EQS-ul nu are nimic. Stai, ridică capota, mai ridică puțin, să mai coboară puțin. Gata. Cred că s-a armat asta la altă. S-a armat asta la Las-o. Las-o așa. Era spectaculos de dat De dat în sus. în sus. Bă,
3 litri, 6 în linie, 500 de centimetri cub pistonul, așa Auzi? cum se Da. întâmplă. Ce vreau să te întreb, au renunțat la 6, la V6 și au trecut la 6 în linie, nu? Da. Dar au renunțat și la motoarele de Renault? Nu chiar. Nu Mai chiar. poți. Pe A, pe motoarele mici, pe tot ce înseamnă motor amplasat transversal. Că zice lumea că că motoarele mari de Mercedes, de fapt, de Renault. Niciodată nu o să vezi. Da, 3 linie, aluminiu, fii atent aici. Injecție directă, dar ține minte un singur lucru. Are o turbină twin scroll și are și un compresor mecanic acționat de sistemul de 48 de volți, mai de vreo 22 de km în plus. Sistemul ăsta care acționează și pompa de apă și sistemul de aer condiționat. E mega complicat. Bă, știu că Mercedes-urile astea noi au aerul condiționat electric. Da. Și Ce repară la Craiova? putere de fabrică, vreo 435 de cai, asta are vreo 550, așa. 520 Nm pe o plajă largă, pentru că asta făcea compresorul ăla electric. Da? Anihila turbolagul. Și aveai 520, asta nu știu cât are. 520 Nm între 1800 și 5800, după aia puterea maximă la 6000. 9 G-Tronic? 9 G-Tronic, tot ce nu e AMG adevărat, că nici motorul nu e AMG adevărat, adică nu e one man, one engine, știi? Că n-are semnătură din aia, că am trecut. N-are. Și am impresia că și astea noi, dar sunt doar inspectate manual. Nu știu, cred că mai sunt făcute manual. Da. Deci n-aș fi așa convins. Formatic Plus care, fii atent, în mod normal transmite 69% din putere către spate, dar poate să ducă până la 100% pe spate. Cu toate astea, n-are torque vectoring cu diferențial, are torque vectoring pe frânare, știi? Adică nu e la fel de avansat cum se întâmplă la altele, dar nici la altele, că e problema asta, care e mai tare, X-Drive, Formatic, Quattro și așa mai departe. Ține de mașină, ține de anvelopă, ține de tipul de tracțiune, care e mai bună și care nu, că nu sunt toate la fel, știi? Că nici la BMW nu poți să spui diferențial spate sau nu vine în standard, știi? Și la Audi la fel, îți cumperi un S, ceva, că astea se bat cu S-urile, nu cu RS-urile, dar diferențialul pe spate, ăla mecanic cu torque vectoring, ăla vine opțional. Deci tot felul de chestii. Exact. La modelul nou, facelift la asta, ai grila Panamericana și e printre puținele mașini cu grilă Panamericana care chiar arată bine, pentru că celelalte nu-mi plac. Știi? Platforma e aceeași de la C la S, da? Dar spun de ce n-au făcut, de ce nu există CLS 63 și nu există CLS, modelul nou mă refer, și EQP 63. De ce nu există? Pentru că îndeamnă lumea să cumpere GT63 4-door. E aceeași chestie, GT-ul. Dar GT-ul nu e tot un EU, de fapt. E tot un EU, exact. Și CLS și GT-ul și EQP n-au fost. EU trebuia să fie, ăsta n-a mai fost. Ca să cumpere lumea GT63. Există GT53, GT43, GT63 hibrid, dar la asta, la cupe, aici se termină totul. Uite, isofixuri în spate, suporturi de pahare, ăștia locuri pentru mine, nu cred că intri tu în ea. Eu căutam maneta să o pentru deschid. tine acolo. Ce? Nu, 50 de lei. E și mită la filmări. E și paga mea. Fii atent aici. Ai opțiunea aia să claxoneze mașina când o încui. Ea se închide tare frumos chestia așa, asta. din cheie. Mercedes. Mașina asta are chestia șmecheria de protejare a cheii. Ce protejare a cheii? Cum au Mercedes-urile ca să nu fie furate în Rusia. Stai puțin, deci stai să încercăm. Da? Deci o încui Și să mai apeși de 3 ori pe cheie, nu? încă de 2 ori. Aha, gata. Și nu mai merge acum să... Deci apeși de 2 ori pe cheie Întâi o încui, după aia apeși de 2 ori pe cheie. și mașina și cheia se dezactivează, practic. Se dezactivează keyless-ul, da. Și acum, ca să o deschizi, tu trebuie să apeși efectiv fizic pe cheie. Trebuie să apeși efectiv fizic pe cheie, da. Bun, e bine de știut. Popa, știu Da. că arzi de nerăbdare. Ard în flăcă. Ne vedem la bord. Pentru tine. Știi, Pilot Sport 4S-uri. Hai la bord. Discuri perforate pe față, ventilate pe spate, evident. Da. Tot felul de găselnițe. Hai! E-Class-ul a fost primul cu volan din ăsta cu touchpad. Dar ecranul ăsta, La tine a venit centura, la mine n-a venit. ecranul ăsta nu apare și la ceilalți de curând. Dispare. Ăsta e deja sistemul vechi. Nu e cu Hey Mercedes, știi? Nu e MBUX. Ăsta e ultimul command. Mi se pare mult mai luminos. Deși e mai vechi. Da, e. Ăsta chiar e făcut în România. Nu, și celelalte făcute în România. Am eu probe. Volan electric, poți să iei piano black, nu recomand. Ai și lumini ambientale. Ăsta este lemn. Și uite, ăsta nu scârție, spre deosebire de alte Mercedes-uri mai noi, așa. Vezi? Ceasul ăsta e criticat de mulți. Dar la versiunile chele de E-Class, nu știu dacă la cupe, dar nu vine, știi? Vine fără. Așa, nu e cu touchscreen, e doar cu rotiță.
Hai, pune-te în mișcare că nu mai avem lumină. Hai. Mergem așa un pic frumos cu ea. Poți să povestești și în mers. Trebuie să povestim și în mers. Tot ce înseamnă. Ia uite. Sistem să meargă singură, lane keep assist, senzor de parcare, radar. Vezi? E ca la anunțurile cu BMW-urile. 5 butoane, 4 butoane, 7000 de Câte butoane butoane. sunt acolo? 5, dar mai era 1. Da. Foarte mișto poziția. Cu scaunul coborât de tot. L-am coborât eu pe al meu. Al meu e mai ridicat un pic. Păi, mă rog. Se văd nervurile de pe capotă. Dar chiar stai cum trebuie să stai într-un cupeu. Da, ai loc? Da. Eu am loc. Oglinzile sunt mici. Bine, nu e mega spațioasă în față, dar e bine optimizată, știi? Și îmi place fața de ușă că îți permite să bagi genunchiul sub mâner, nu-ți vine un mâner în genunchi. Comenzile pentru reglajele scaunelor sunt în poziția care a consacrat această marcă pe ușă și cu chestia asta intuitivă, forma scaunului. Vrei să știi ceva? Mie nu mi-a plăcut niciodată. Astea pe uși. Da, ștetiera jos. Încălzire și fii atent. Încălzire și ventilație în același timp. Da, Da. e bine. Pentru că e alt tip de ventilație. Nu e ventilație din aia care suflă aer, e ventilația aia care trage aerul cald. Știi? Aha. De-aia le poți avea pe amândouă. Mișto luminile ambientale. Ia schimbă temperatura să vezi dacă merge. Se fac albastre când dai în jos. Da. Uite, vezi? Și roșu când ai în sus. Hopa. Al câtelea episod în care ne întâlnim cu aceste căprițe? Pentru că filmăm la orele la care acest domn le duce acasă. La BMW, dacă e lumina aprinsă, la start-stop e dezactivat, la Mercedes e invers. Ai cuplu, se simte. Compresorul ăla electric chiar își face treaba, știi? Adică nu e pus chiar de treaba. Da, te rog să mergi mai încet, măcar prin localitate. Măcar. Plăcut sunetul de afară, Da. sunetul de evacuare. 6 în linie, vezi, nu sună chiar a BMW-ul, știi? Are sunetul său specific. Să vedem pe parcurs cum e. Să știi că mașina pare micuță așa și e destul de populară printre tinerii care au ceva bani, în sensul că Ceva am văzut bani. mulți. Ceva mai mulți bani. Vroom vlog are din asta, Alex Montri are din asta, știi? Adică mulți vloggeri au chestii de genul ăsta. Nu mai țin pe cine avea. Adică cei care nu vor SUV-uri, știi? Că asta costă cât un GLE, da? Mai bine îți iei un ecupe. Și n-a fost niciodată o mașină care să fie, de curse, știi? Și Mercedes, în afară de AMG GT 2 sau 4 uși, Hai, apasă. da, o țără că pusei pilotul din greșeală. Hai, vezi că te duci într-un Logan. Nu mă duc în niciun Logan. Activai limitatorul de viteze. Nu puteam să accelerez decât dacă dădeam kickdown. Să știi că deși am mers mai devreme cu un V8, are și 6 în linie fără ulei. Și nu se simte la fel de cuplos, știi, că nu e precum e V8-ul. Se simte că e supraalimentat, chiar dacă are compresorul ăla electric menit să anuleze turbolag-ul și așa mai departe. Tot asta face. Tot îți bagă aer în motor. Se simte că e un motor supraalimentat. Fii atent la gropi. Și Hai, prin lasă- răspuns și prin Lasă toate. pălăvrăgeala. Asta e meseria noastră. A, da? Da, să pălăvrăgim. Se aude binișor, se aude. Chiar sunt curios cum e. Asta nu o să fugă precum X6-le, asta poți Nu să- fi așa sigur. nu sunt așa sigur. Pentru că mie îmi dă senzația de lup în piele de oaie. Mașină elegantă, clasică, dar care dacă vrei multe de la ea, îți oferă foarte multe. O să-ți ofere, da. Într-adevăr, e diferență mare între asta și 63, știi? Dar nu există 63 cupe. Și ai văzut cum e la Mercedes-urile noi să ai în parbriz emblema de Mercedes. Și îți dai seama că e parbriz original. Știi? Chiar dacă la asta e crăpat, e original. Scrie Mercedes acolo cu fontul pe care o folosea Mercedes până anii 30. Și acum începem să conducem. Opa, nu am mâner. Păi n-ai de ce să ai mâner. Păi de ce să te ții? Ia auzi evacuarea. Brum. N-ai de ce să te ții, decât de cameră. Ia uite. Olanda, X5 de Olanda. Pe 5 lei că e diesel. Păi n-ai vrea să fie benzină.
mai calm puțin. Taurete, îi las-o mai ușor, cum era aia. Taurete, să moară mama, oprește! Bate-și mi-e rău! Și ce-mi place? Că în mașini din astea super puternice nu reușesc să mă sperii. Însă dacă luăm vreun Opel, vreun ceva, ai văzut. Păi știi că asta e sigură, știi? Însă trebuie să-mi ridic un pic volanul ca să să-l dau un pic mai spre mine așa ca să pot să conduc cum trebuie, știi? Bă, nu știu, au făcut, asta chiar fuge. Ce ziceai de X6-le de mai devreme? Da. De la mai condusese, știam la ce să mă aștept. Avem și EQ Boost-ul ăla, ne spune că mașina e ready, știi? Bateria micuță, dar bună și aia. Asta chiar... Știi ce e mișto? Nu pierde confortul, vezi? Adică îți dă o putere mare, dar totuși te ține în confort. Da, te ține și scaunele te țin bine. Demența s-a născut la Cârcea. Eu am născut în Craiova, doar m-am mutat la Cârcea. Mă rog, că acolo unde stai. Ai și un indicator de schimbare de treaptă, ceea ce e foarte mișto. Ui. Și acum? Îți face viața mai frumoasă. Într-adevăr, direcția se întărește, nu simți mare brânză în ea. Asta e boala mașinilor noi. Și nu e cea mai rapidă de pe pământ. Dar asta te ajută dacă îți fuge mașina. Apartament lung și cu direcție mai lentă e mai ușor de controlat. Și aia a fost. Nu știu ce viteză avem, că nu mă uitai, dar... Bă, da, se aude frumos, se aude. Și evacuarea se aude. Și mai mult sunet de evacuare decât de boxe, știi? N-am mai restat consumul, deci nu mai contează. Foarte bine izolată față de zgomotul de vânt, chiar dacă e o mașină cu uși fără ramă. Una de puținele mașini cu uși fără ramă în care nu simți chestia asta. Vântul tot de la oglinzi vine, dar nu vine de pe aici. Vine, da, e zgomotul de oglinzi. Și n-are da. geamuri duble, știi? Știi ce e amuzant? Așa. Ce e amuzant, că zice să schimbi exact când trebuie. Pe când la astea mai noi, ai un pic de lag în ecran, trebuie să schimbi un pic mai devreme. Și dacă îi dau a treia, dacă vreau să-i dau a doua, mi-apare că e la maxim și că nu-mi dă voie, știi? Îți spune că e turația prea ridicată. Oricum, padelele sunt unde trebuie, volanul e mai subțire decât la BMW-uri. E peste BMW la poziție, la condus, așa, per total, la experiență. Ia, întoarce. După ce conduci un Mercedes o perioadă lungă de timp, te obișnuiești cu schimbătorul ăsta, după aia dai de ștergătoare toate ziua, da. Ia să vedem. Iar vrei să faci lucrul ăla. Hai că ai mașină în spate. Cine, mă? Am dat eu, văzuși? 100. Trebuia să o las pe... Ea schimbă pe manual. Nu e ca la Porsche, știi? Pierde un pic de aderență, te lasă un pic să te joci de ea. Eu ea a dat să schimbe a întâia, a doua și eu am dat și eu. Doar că ea schimbase deja a doua și ea a înregistrat comanda de pe a doua, pe a treia și a făcut short shift. Nemții mici din cutie au zis, bă, popa asta nu ne mai teroriza, bă, lasă-ne. E, bine, fiind un pic acolo umblată la ea, un pic modificată, mai brutală decât ar fi în mod normal, pentru că un E53 sau orice înseamnă 53, am mers cu GLE 53, e mult mai docilă, știi, nu te zguduie așa de mult, te bruschează așa de mult. Asta, într-adevăr, se vede că mare puțin și ajunge 63, știi, la câtă putere are. Da, uite, apropo de chestii astea, vezi, aici ți-a arătat o mașină gri. Un E-Class, da, nu-ți arată mașina culoarea care ți arată un E-Class normal, fără pachet AMG, știi? Aia era chiar culmea să facă toate lucrurile astea. De ce, bă, dacă dai banii, de ce nu? Dacă dai banii pe un AMG, ăștia erau numite pe vremea aia, a apărut AMG Performance, nu erau, era AMG Line, AMG Performance și AMG normal. Deci performance era și la ăștia. Da. Hai de cap. Că primele, când a apărut C4, înainte să apară C43 și GLE 43, au apărut C450 AMG, ca așa se numeau, și după aceea și GLE 450 AMG, știi? Și după aia au zis, hai bă, să le facem 43 și 43. Dar apropo de CLA AMG,
2 litri și 450 de cai. 420. Da, am un prieten care are una, modelul vechi. Cele Abrec. 45 AMG, mișto mașină. Încă merge? De ce să Motorul. nu merge? Doar ce a luat-o la mâna a doua. A făcut toate schimbările de filtre și ulei și tot. Toate atunci înseamnă fluide la mașină. Merge, n-are treabă. Ia uzi cum face. Pops and bang. Pops and bangs. De seama că acum mă joc cu ea, nici nu... Bine, nici nu e normal să mergi tare pe drumurile publice, adică nu încurajez Dar nu chestia mergi asta. tare, nu, doar o bruschezi, atâta faci. Totuși e plăcută pe un drum virajat. Cu toate astea vezi tu că... Bine, mai suntem și 4 oameni în mașină și mașina e grea, dar se simte la un punct grea, știi? Că cheia din buzunar. Asta e confort și 0-100 la semafoare, știi? Cu sunet. E exact huliganismul AMG, doar că nu 63, știi? Lasă-o mai încet totuși. Bine. Să o lăsăm ușor. Nu, dar Bazaconia asta a dat în telefon numit iPhone. Pe White filmează destul de mult. Și va trebui ca Bogdan să-ți blureze kilometrajul, pentru că aici ești în localitate. Și am 43 la oră. Aici. Aici. Lasă că ipocrizia asta a românilor, știi? Ei merg cu Loganul sau cu Skoda Rapid de 90 de cai cu 100 prin localitate, dar după aia când văd un clip pe YouTube, Te înjură. exact, Deci înjurați-l pe Popa în acest clip Nu. maxim. nu mă înjurați. În schimb, dacă Ba te da, duci ba da, pe ba da. clipurile lui Mihăiță, MTB, Dorian Popa, Alex Montri, Andy Popescu și așa mai departe, unde sunt numai copii, el nu te judecă, dă-i blană, tati, dă-i să o usuci. Dar adevărul e că e o chestie cu hate-ul pe YouTube-ul românesc, știi? Poți să prezinți tu Bugatti Veyron. Nu orice, știu. Ei au ceva cu tine ca individ, nu cu ce faci. Știi ce au zis la clipul cu Bugatti Veyron? Cheie de Golf 4, cheie de Passat, vai mama ei, nu merită 1.000.000 de euro, chestii de genul ăsta. Bă, dar Mă rog. bucurați-vă, bă, că vă prezint și eu una, știi, adică unde mai vedeți? No. Tablou de bord, computer de bord de Golf 4, chestii de genul ăsta, numai răutate, știi? Bine, mă. Unde e Koenigsegg-ul vostru, știi? Unde e Paganiul vostru? Am uitat să resetăm consumul. Uite, la orice mașină din asta, pe cuplu e, pe turații medii. Stânga. Știu. Pe turații medii face. Dacă o duci în turații mari, toată presiunea aia de la turbină anulează pops and bangs-urile, știi? Trebuie să elibereze aerul foarte repede și nu-ți mai face, știi? Dar uite, acum dacă te duci a patra, da, 2000, 3000, vezi? 4000 face. Și dacă vrei să fii în viteză, să facă, nu o să facă, stai să-i dau pe a 5-a. Da, stradele orice, că nu ai treabă cu ei. Vrei să-i dai să zicem a doua și dai un pic de accelerație și face. N-are nevoie de mai mult, știi? Să facă. Îți cam place. Are cum să nu-ți placă. Hai că astăzi fusă și în duminica ta. Duminica în familie. Duminica în familie. Acum Mai plec la mergeai tu București. cu 1000 de cai în 2 episoade. Ia să te Da. văd acum cu Am mers Opel cu de 1, 1000. o benzină simplu. Acum să te văd ce știi. E distractiv când pui mâna pe o astfel de mașină, n-ai cum să nu te distrezi măcar așa un pic. Ca de obicei, nefiind mașinile noastre, trebuie să avem mare grijă cu ele, știi? Da, am văzut. Proprietarul garantat nu merge ca tine cu ea. Merge mai tare. Asta pot să-ți garantez. No, e ok. E ok mașinuța. Se vede că e almost AMG, știi? Adică aproape Hai că s-a dus și lumina. one man, one engine. S-a dus. Hai repede poză și ne-am apucat nici de cealaltă, că nu mai facem nimic altfel. Da, o faci. Lasă să meargă, nu opri. O las. Ia butonează puțin pe computer, să vedem așa ce cifre are. Consum de la pornire, 25. Mergi. 25 cu una, 25 cu alta. Hai, 24,1. Asta a fost o pagubă de adevăratele, ce să zic. Abia că a mers puțin. Uite consum pe 38.000 de kilometri. 14,2. Nu e mult la
la puterea asta kilometrii ăștia. Da. Nu e. Și oricum s-a ținut bine, adică nu văd urme mari de uzură, de scârții, nu scârție, știi? Dar într-adevăr, Bagă poezia. să vedem ce le eu. Gata. Acum l-a apus. Uite să dați like la clipul ăsta și să vă abonați și la mine și la Mihai. Automasterchef, mașini cu Luci Popa. A fost asta și cu X6 un pic făcute pe fugă, că nu mai aveam lumină, dar să sperăm că v-a plăcut. Ne auzim în comentarii. Nu uitați de mașini la cheie.ro. Zi, Mihai, ce mai ai zis. Bye, bye! Bye, bye!